Bună și bine v-am găsit la o nouă serie. Și ăsta va fi primul episod din serie și o să jucăm Daisy. În confă sunt cu Bogdan, dar nu l-auziți. Totuși că eu sunt pe căști și nu-s pe boxe. Dar nu mai merg boxele bine. Și suntem pe un server de Daisy și încercăm să ne întâlnim, să supraviețuim și să ne batem cu alți player. Eu am multe iteme, că am mai scop ăsta. Și... ce? Da. Așa. Am multe iteme, am un AK-47, două counter rifle, un sniper și un M4. Dar n-am niciun glonț pentru ei. Așa. E cam mai urea să găsești arme, dar să n-ai glonțe pentru ele. Încearcă-te să te omor ca să vii în LS. Ok. Trebuie să te omori oricum. A, da, și Bogdan vă salută pe voi. Păi eu zic să te omor, să ne întâlnim mai repede. Pe și eu am, că am și glanțe de ea. Am și M4, am să-ți dau și un sniper, bă. Am și eu de ăla, am două. Unul pus pe mine, unul l-am în coiot. Hai, te-ai omorât? Eu ziceam să te omor că eu sunt pe lângă unde era fabrica, partea industrială a LS-ului. No, nu, că eu sunt pe altă insulă din LS, mă. Că mai e o insulă. Unde te dă? Și nu mai poți nota de acolo. Hai, te omor. Am eu 3 la mine. Coyote Pack, cel mai mare. Coyote Backpack. A, da, deci unul am pus pe mine și mai am două de rezervă, că credeam că o să intre și Mario și să-i dau și lui unul. Sinucide-te și tu cum poți. Nu știu, aia chiar nu știu. Sinucide-te și tu cum poți, că azi de la înălțime. Da. Dar măcar știi cum te omori? Măcar știi cum te omori? Adică cazi după o înălțime mare. Pe du-te și omoră-te. Spânzură-te, mă, mai bine. Sau du-te în pădure să te mănânce lupii. Eu am o grămadă de mâncare și apă dacă vrei. A, pe eu sunt departe, frate. Bă, eu, cum ar fi, nu sunt în listă, eu sunt pe o altă insulă. Ce? Unde? A, ăla e departe, mă, din isă, ce boală e la aproape. Cum să fie la aproape, că eu știu unde ești. Bă, să mă întorc pe jos până în V, mă. Că știu ce benzinărie vorbești tu cu X. Nu, cine-te și tu. Și da, eu sunt aici unde te spawnează, unde spawnează de obicei playerii. Eu de-abia, eu sunt în viață de 45 de minute. A, da. Ca să jucăm ca în Daisy, adevărat. Da. Da. Ba da, poți să te uiți în spate.
Ah, da. Hai să ne și detești tu cum poți. Comenzi în care să te omori. Am găsit un item aici. 82. Da. Am mai găsit un sniper, să mor eu, ce noroc sunt. Ce? Să nu ciretești tu, că e mai bine. Am găsit și gloanțe, perfect. Sper să fie de... Am găsit gloanțe. Shotgun, bă. Bă, deci eu am toate armele în afară de shotgun, să mor eu. Și numai gloanțe de shotgun găsesc. Pe bine dacă sângerezi. Să mor mai repede. Pe bine să sângerezi ca să te mor mai repede. La pișu am și mai bune să-ți dau. Da, cum vrei tu, mă. Dacă vrei să stăm despărțiți. Pe cum vrei tu, dacă vrei să stai așa. Cum vrei tu, mă, dacă vrei să stăm despărțiți sau nu. Cum vrei tu. Pe da, eu ziceam să ne întâlnim, da. Adică să te omori poate avea șanse să te spawneze lâsă aici. De fapt nu e chiar așa în lâsă, e mai departe puțin de lâsă. Bate-te cu pumnii. Bă, aici e un fel de aeroport, vreau să merg aici. E zombie sau player? Bă, ar trebui să mai mănânc. Bă, scrie slash survival. Ca să vezi câtă mâncare... Bă, eu mor de sete. Slash survival. Gata. Trebuie să le ai foarte crescute ca să nu mori. A hunger. A, e bine dacă ai peste 2000 și thirsty. A, e cam nașpa să ai. Da. Era mai bine dacă ai peste 1000. Peste 1200 e bine să ai. A, pe e perfect. De ce ne-ai spus așa? Eu la aeroportul ăla din LS, dacă știi. Nu știu dacă am abandonat. Da, nu e m-a abandonat. Nu e cu niciun avion, nimic. Spre LS. Unde-s barăci mari și caut iteme. Dacă vezi pe unul pe acolo, a, dar că nu vrei să ne întâlnim, ok. Asta știu. Deci cam atât a fost acest episod. O să revenim și cu al doilea episod imediat. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. Bye bye!